Vorbesc cu prostul, cu neprostul, dar pentru sufletul mie... Apartamentul 35 fără 5. Mama, e mișto la oraș. Ai mult loc să te pierzi. Străzile astea înguste mă atrag mereu. Privesc des înapoi. Ți se pare? Așa am eu vocea seara când mă pregătesc să nu dorm, să nu văd soluții. Sunt bine, am vizitatori mulți cu antene negre. În curând o să locuiască ei în garsoniera noastră. Mama, e frumos aici. Strângem tare la piept banii de chirie ca un animăluț. Spălăm vase uneori, apa miroase a urină și fier ruginit. Trăim și noi cum putem, într-un oraș care nu ne vrea, care nu ne oferă șanse, dar noi sperăm și ne agățăm de picioarele lui imense. Și la un moment dat te saturi, strigi în stânga, în dreapta, că ești singur, nimeni nu vede mai departe de propria dimineață. Sunt bine, încerc să cresc. Vine cineva în fiecare noapte și mă micșorează, îmi leagă șireturile, îmi strică mâncarea, suflu urcând scările spre numărul 3. Ușile liftului sunt capcana. Bătrânii blocului se închină înainte să intre. Eu am uitat cum se face. M-am gândit să scriu scrisoarea asta, deși nu o să o citești, ca să spun că mi-e dor camuflat. Îmi păstrez încă eticheta de robot cu pretenții. Reflectările păsării Phoenix. O să înțeleg foarte curând că norul ăsta, ca un chiac pe un ochi, îmi aparține. Că inima transformă zidurile în poduri și dorul nu știe nimic despre moralitate sau echilibru când strânge ploapele și țipă ca un copil prost. O să înțeleg foarte curând că întunericul îmi e prieten loial. O să... Și ultimul poem se numește Tata a plecat în țara lui Hitler. Numărăm bătăturile tatei și ne mândrim cu picioarele slabe și tranșele din frunte. Ieșim la șosea, arătăm tuturor coloana tatei. Vai cum șerpuiește, strigă cineva. Vecinii vin, îi sărută obrajii, beau bere, beau fiere. Îl întreabă când pleacă. Tata nu știe. Nu știe niciodată când va auzi sunetul ăla de roți. Vorbim cu el doar când plouă la nemți. Atunci sună așa, să nu uite limba română, și nu se plânge. Mâncarea e bună, ne dau multă, ne scot în câmp să le adunăm hameiul. E ca ricinul nostru, doar că îl strivim. Din el fac bere bogații ăștia și dau cailor să guste primii. Întotdeauna se întoarce mai bătrân și mai slab, dar nu trebuie să-i o spunem. Are în ochi ceva bănuitor, pare obosit. Așteptăm iarna pentru că atunci se odihnește. Iarna îngheață și oasele lui și țara lui Hitler. Tata e un uriaș. E un erou pentru că se rupe din pământul nostru și se plantează pe sol nemțesc printre bolovani. Pentru că are o casă grea în spinare și doi pui ce trebuie crescuți mai mari decât hameiul. Mulțumesc mult! Bravo!